Până astăzi, 16 iunie, pe teritoriul României au fost confirmate 22.415 cazuri de persoane infectate cu virusul COVID-19 coronavirus. Dintre persoanele confirmate pozitiv, 16.071 au fost declarate vindecate și externate, reprezentând un procent de 71,69% din totalul de persoane confirmate. În ultimile săptămâni se poate observa o creștere a numărului de cazuri confirmate săptămânal de COVID-19 în România. Cele mai multe cazuri se regăsesc în Suceava, 3.808, urmată de București, Brașov, Neamț, Botoșani, Vrancea, Iași, Arad, Mureș, Galați, Bihor, Hunedoara, Ilfov și Cluj. Până astăzi, 1.437 de persoane diagnosticate cu infecție cu COVID-19 au decedat. În intervalul 15 iunie-16 iunie au fost înregistrate 10 decese, 7 bărbați și 3 femei ale unor pacienți infectați cu noul coronavirus internați în spitalele din Brăila, Brașov, Călăraș, Iași, București, Neamț, Prahova și Vrancea. Toate decesele sunt ale unor pacienți care au prezentat comorbidități. Numărul de decese din cauza COVID-19 în România în ultimile săptămâni este relativ constant, cu un număr mediu de decese pe zi în jur de 11. Până în momentul de față, 6,41% persoane au decedat din totalul de cazuri confirmate în România. De la ultima informare transmisă de grupul de comunicare strategică, au fost înregistrate alte 250 de noi cazuri de îmbolnăvire. La ATI, în acest moment, sunt internați 173 de pacienți. Pe teritoriul României, în carantină instituționalizată, sunt 1407 persoane. Alte 86.122 sunt în izolare la domiciliu și se află sub monitorizare medicală. Până la această dată, la nivel național, au fost prelucrate 573.638 de teste. În ultimele săptămâni, observându-se o ușoară scădere în ceea ce privește testarea în vederea diagnosticării pentru infecția cu coronavirus. În ultimile 24 de ore au fost înregistrate 454 de apeluri la numărul unic de urgență 112 și 4963 la linia Tel Verde 0800-8358. Ca urmare a încălcării prevederilor legii 55 din 15 mai 2020 privind unele măsuri pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19, polițiștii și jandarmii au aplicat în ultimile 24 de ore 107 sancțiuni contravenționale. Totodată, în data de 15 iunie, 86 de persoane care nu au respectat măsura izolării la domiciliu sau a carantinei au fost introduse în carantină instituționalizată pentru 14 zile sau a fost dispusă măsura carantinării instituționalizate pentru o nouă perioadă de 14 zile. În ceea ce privește situația cetățenilor români aflați în alte state, 3.393 de cetățeni români au fost confirmați ca fiind infectați cu COVID-19 coronavirus. De la începutul epidemiei și până la acest moment, 114 români aflați în străinătate au decedat. Dintre cetățenii români confirmați cu noul coronavirus, 29 au fost declarați vindecați. Până la data de 15 iunie 2020 au fost raportate 1.477.474 de cazuri în Uniunea Europeană și în Regatul Unit, Monaco, San Marino, Elveția și Andorra. Cele mai multe cazuri au fost înregistrate în Regatul Unit, Spania, Italia, Franța și Germania.